Bună! Astăzi am revenit cu un nou video în care o să vă arăt ce se află în mapele mele din clasa 3 și dintre a doua, pentru că căuta ceva, virgulă căuta ceva și am găsit 2 secunde. Am găsit mapele. Știu că am venit la grădiniță, dar nu mai știu pe unde sunt. Sunt pierdute prin groap. Deci o să încep cu cea de clasa a doua, pentru că am din clasa a doua și din clasa a treia. În primul rând, văd aici un semn de carte cu o fățică și pe care scrie un proverb: omul când trăiește învață. Apoi o diplomă se acordă lui Bandica Maria pentru cea... Trebuia să scriu cea mai bună. Am scris pentru cea bună mamă de pe lume. Dar am scris de desubt. Cea mai bună mamă de pe lume. Copilul tău, Manole, Sara, Alexei, eu, inimioară. Și apoi am teste. Ia să mă uit. A, nu sunt teste. Ziua. Asta sunt foi. Asta e. Deci hai să vă iau aici. Am așa. Prima. Asta e logică făcută de mama. De mami. Aici pentru... văd că este ochi-dochi. Ce? Ochidochi. Ochidochi. Pentru a porni ochidochiul, apăsați pe butonul mare galben pe care scrie porn. Pentru a opri ochidochiul, apăsați pe butonul mare roz pe care scrie opr. Mult succes în folosirea ochidochiului. Da, tare. Am făcut-o singură. Iar frate, ce caută mapa mea? Văd test al Mihai. Compare, văd. Uite ce drăguț. Ce-am făcut. Asta mi se pare că e al meu, pentru că am avut o temă. Uitați. Pinguin. Foarte bine. Nice. Aici am o foaie. Procurări de timp liber. În timpul meu liber, mie îmi place să mă joc fotbal și să mă plimb cu rolele. Ăsta al cui e? Mi se pare că e al meu. Da, e al meu. Asta ce e? Manole și asta e a mea. Și nu contează testele. Sunt o grămadă și nu ne interesează. Sărăcită, v-am zis și în videoclipul de ieri în care v-am arătat, am primit de la moșul. De la moș. Apoi am prietenia, autorul Manole, Sara, Alexia. Pisica se ceartă cu câinele. Nice. Știu că asta a fost tema mea, pentru că scrie Manole, Sara, Alexia, ok? Am scos asta la imprimantă și le-am colorat. Pisica scoate gheara la câine. La fel a fost aici. Și pisica învingătoare, doar că trebuia să mai colorez, n-am colorat și
teste, compare. Știu ceva, le scot pe toate. Compare, compare, compare. 60 de puncte, compare 70 de puncte. Test, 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 compare, compare 70 de puncte, compare, compare 35 de puncte, test, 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 test de evaluare. Apoi un desen văd. Bună Apolodor, bună Zebra. Ce mai faci? Pe unde ați mai fost? Ce mai faci? Păi, am mai fost în multe țări. Tu ce ai mai făcut? Eu am mai fost cu frații mei la o mică plimbare foarte frumos la disciplină. Unde sunt? Din clasa a doua. A treia? Nu, a doua. Asta din păcate e rupta. Copacul de azi, oxigenul de mâine. Mă pregătesc să fiu campioană la plantare. Veniți și voi, plantează un copac pentru sănătatea ta. Când? Sâmbătă, 21 iunie, ora 9:05. Ora 95 minute în Parcul Piticilor. Și aici am făcut un desen din paste. Erau mai multe paste, doar că au mai căzut. E foarte tare. Astea sunt chestiile din clasa 2, clasa 3, adică anul trecut, pentru că acum sunt în clasa 4. Foarte mult, foarte mult nu mai am și eu o termin. E decembrie, dar foarte mult nu mai am. Ce prost eram. Unele chestii erau atât de ușoare și nu le știam. Nu eram proastă, adică știam. Uite, foaie goală. Nu e foaie goală. E un test pe care l-am foarte bine. Alt test. În clasa 3 sunt foarte multe. Test. Altă foaie. Probă de evaluare. Compare. Test la engleză, care am luat. Văd că nu știu asta. Da, foarte bine. Nice. Engleză. O foaie la care am luat foarte bine. Test. E engleză. Ok, la engleză nu e mare bronză. Compere multe teste. Adică mai mult teste. Dar să despart chestiile, desenele de teste, să las testele deoparte. Eu n-am nevoie să arăt testele, bine? Așa, de aici încolo numai desenele. Astea sunt toate desene. Un desen de primăvară. Un desen
drăguț, de numai făcut cu apă. Țin minte că ne-am pus să ne desenăm mama din hârtie și asta e mami. Și atunci avea șuvițele de aici, vârfurile roșii. Un desen de iarnă. Sat. Un desen de primăvară. Este un desen de creion. Nu prea se vede. Un acvariu cu pești. Scrie pe spate amestecul fiecărui culorii. Așa. Robert, portret bunica, cică Robert. Uite, am făcut pe mamaie. Nice. Un desen. În care am făcut caracatiță, piscă de mare. Aici, da. Oh, my. Țin minte că m-am chinuit mami să fac desenul ăsta. Mami. Cred că vă observați. Păsările sau odihnică, cine pune sau... Ce drăguț am scris aici, Manole. Manole. Asta cine e? Că mami sigur nu e. Da, vreau să zic că nu știam să desenez când eram mică. Volei. Ai nevoie de o minge. De cel puțin încă un copil. Și un desen și un portret. Cam acestea au fost apele.